Așa arată părul imediat după uscare. Haideți să-ți arăt cum îl fac. După ce m-am spălat pe cap cu șampoanele care le voi lăsa în descriere, aplic balsamul Livin și încerc să-mi descălcesc părul trecând cu degetele prin el. Menționez că nu mă piaptă. Îl descălcesc doar în momentul în care mă spăl pe cap. Ulterior, voi aplica reactivatorul de bucle cu care nu mă zgârcesc, pentru că oricum se va duce excesul în momentul în care voi introduce părul în apă. Îl introduc de 3-4 ori și îl strâng între degete până ia forma pe care mi-o doresc. Pur și simplu îl strâng. Îl desfac în șuvițe mai mici. După care îl strâng. Așa. O să pun pe prosop ca să nu mai îmi intre șuvițele în apă. Și îl strâng până mi se pare mie că se așează cum trebuie. Tot timpul am avut părul drept și mi-am dorit să am părul creț. Și într-un final am găsit metoda asta. Toată lumea mă știa cu părul drept, că de aia am primit și atâtea întrebări. Nici cu gelul nu m-am scârcit. Bun. Și îl aplic prin aceeași mișcare. Bun. Ulterior o să îmi așez unduleurile în prosop. Și o să stau așa cât am timp. 5 minute, 10 minute, jumătate de oră, o oră, cât îmi permite timpul. Pentru că îmi place aspectul ăsta wet look, eu voi lăsa buclele exact așa cum sunt. Și dacă voiam să le sparg, pur și simplu insistam cu strânsul ăsta în pumn până se spărgeau și se aranjau. Eu îl voi lăsa așa. O să pun o poză și de afară, cum se vede, sau un filmuleț. Să vedeți cum arată la lumină naturală. Așa arată buclele a doua zi. S-au mai lăsat, par mult mai naturale. Vreau să vă menționez că părul meu este nevopsit. S-ar putea în momentul în care părul este vopsit să fie nevoie de mai multă hidratare cu o mască sau un balsam. Dacă aveți firele despicate la vârfuri, încercați să le tundeți înainte să încercați varianta asta și vă rog să nu vă descurajați dacă cumva nu vă iese din prima, că s-ar putea să trebuiască 2-3 spălări până buclele încep să se așeze. V-am pupat!